Fraților, n-am mai putut să continui videoclipul din cauza că m-au urmărit ciupacabra. M-au alergat și niște câini, nu mai pot. Asta e a doua parte, începem alta. Că mi s-a oprit telefonul. Acum să caut Am văzut o haină de-a lui pe aici când m-a fugărit ciupacabra. Și nu știu unde îl găsesc pe el. Nu știu, oamenilor. Nu știu unde este. Toți care vă uitați la mine. Am auzit ceva iar. Am auzit iar ceva, nu mai pot. Nu mai pot să fug deloc. Am fugit, m-a urmărit un câine. Unde sta mai câine, lup. Și nu mai pot să fug. Mamă. Aoleu. Fraților. Ne întoarcem peste câteva secunde. Fraților, ne-am întors înapoi. Am băut și o gură de suc. Și acum plec în căutarea lui. Fraților, i-am găsit geaca. I-am găsit jacheta. Uitați. Uitați, i-am găsit jacheta. Unde a dormit azi noapte, uitați. Vedeți? I-am găsit jacheta. Aoleu, nu mai pot. Acum poate îl găsesc pe el. Dacă îl găsesc, mor, Doamne ferește. Eu nu știu. Nu știu ce să fac cu oamenilor. Nu știu. Fraților, mergem înapoi în locul unde am găsit lemnele. Poate îl găsesc acolo înapoi, iar. Mamă, fraților. Fraților, l-am găsit. L-am găsit, fraților. L-am găsit. Mamă, este mort. Băi, Ioane. Ești viu, măi. Hei. Ești viu, măi. Uitați-l, fraților, e mort. Nu știu ce să fac cu el. Sunt la poliție. La lopiție. Nu știu ce să fac cu el. E mort. Bă, respir, măi. Hei. Fraților, mișcă. Mișcă, fraților. Eu cred că doar au dormit, fraților. Uitați-l. Uitați-l, fraților. Uitați-l, fătălăc pârdar. Uitați-l, măr. Uitați-mă, moare. Aici a fost casuța mea de 2 zile. Este murită, dar stat în ea. N-am avut încotro unde. Și fratele meu m-a găsit. Am stat aici ascuns, câini, vulpi, șacali. Și tot n-am plecat de aici. Apa